Salutare tuturor și bine v-am găsit la workshop-ul 6 pentru Beginning Developer. Ok, la fel cum v-am promis și săptămâna trecută, workshop-ul ăsta o să continuăm cu niște probleme și le avem aici scris textul problemelor. Am observat că e destul de greu de urmărit un video de o oră, așa că o să-l fac puțin mai scurt pe acesta. Și am selectat 4 probleme, de data asta mai ușurele, mai ok. Și o să le rezolv pe primele două. Și următoarele două o să rămână ca și temă. Ok. Am văzut că nu a trimis niciun mail, deci se pare că dacă v-ați uitat peste filmuleț a fost destul de clar, așa că o să continui în aceeași notă. Ok, o să începem acum. Am văzut aici în textul problemelor, am zis la un moment dat vector în loc de array. E cam același lucru. Așa că o să corectez. Ok? Deci vector, array, e cam același lucru. Bun. Nu o să corectez acum la toate. Vector, array, asta se vrea tablou unidimensional și mai departe. Are mai multe denumiri. Da, ok. Bun. O să începem. Să-mi creez un nou class, la fel cum am făcut și data trecută. Ați văzut, fiecare problemă am rezolvat într-un class diferit. Și o să-i zicem ok. O să scriem, bineînțeles, celebru starting point. Public static void main. Ok. Bun. Și aici o să-mi fac o configurare. Să-mi adaug un application care o să se uite în main class-ul meu exercise 1. Ok, de acolo o să fie codul care rulează. O să-i dau și un nume. Application. Ok. Bun. Ok. Și acum, să vedem. Aducem textul. Ca să nu tot schimb, fac switch. Ok. Aducem textul. Să punem aici între comentarii. Un bloc. Ok. Bun. Să vedem. Deci se citește un array cu n elemente, numere întregi. N fiind cel mult egal cu 1000. Ok. Bun. Deci o să avem prima dată un int care o să-i zicem array number. Ok? O să zicem array elements number. Ok? Și o să fie, să zicem, 6. Ok? Bun. Trebuie să verificăm dacă array elements number este mai mic decât 1000. Mai sau egal. Ok? Else, o să punem și un mesaj de eroare. Print 9. Ok? Și o să-i spunem numărul nu este mai mic sau egal cu 1000. Ok, bun. Bun, după care trebuie să continuăm citim povestea. Parcurge și așează elementele array-ului. Astfel. Bun, deci avem un așa, ne trebuie și un array. Ok, avem deci maximum numbers care pot să fie stocate în array-ul acela, după care o să avem, efectiv, o să ne declarăm un array. Ok, care o să se numească numbers array. Ok, și o să primească următoarele elemente. O să dau elementele din exemplu. 5, 4, 5, 2, 7, 6, 5. Ok. Bun. Bineînțeles, aici se poate face declarare altfel, cu alte metode de a declara un array. Dar acum, pentru problema asta, o să le dăm așa. Ok? Bun.
Parcurge și afișați elementele array-ului astfel. Primul, ultimul, al doilea, penultimul. Deci o să trebuiască să mergem și să afișăm 5, 4, 6 și așa mai departe. 4, 6, 5, 7 și 2. Ok? Bun. Ce vedem aici? Vedem că pare o parcurgere destul de interesantă. Hai să vedem cum o gândim. Păi, în primul rând, ar trebui să mergem cu un index care să pornească de la 0 și să se ducă până la 2. Da? Ok? Adică se duce până la pe poziția 0, 1, 2, 3. Da? Deci se duce pe poziția 3 din vectorul cu 7 elemente. Ok? Și afișează și elementele de la sfârșit. Adică, dacă, de exemplu, indexul e 0, atunci o să afișeze așa. O să scriu aici index. Ok, și acum o să vedem cum ar trebui să afișăm. Deci afișăm 0, după care afișăm n. În cazul nostru 7. Minus 1. Ok? De ce minus 1? Pentru că avem pe 0, pe indexul 0, 5. Avem așa. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ok? Deci la n-1, după care o să afișăm 1 și n-2, după care afișăm 3 și n-3. Da? Ok? Adică ce se observă aici? Deci n-1, 1, n-2, 3, n-3, vedeți că e un n și minus indexul dinainte, dar dacă ajungem pe poziția 3 avem 0, 1, 2, 3 și n-3 înseamnă 6, 5, 4. Da? Bun. Acum, e interesant de văzut aici când ne oprim, pentru că la n-3, când afișăm n-3, o să afișăm 7-le, după care o să trebuiască să ne oprim, adică mergem la 4. Și problema e, există aici o condiție pe care trebuie să o punem. Și condiția aia este condiția de oprire. Bun. Cum ne oprim? Adică de ce nu mai scriem și n-4? Bun. Și acum trebuie să vedem. n-4 o să trească să fie sau nu să nu trească să fie. O să-l pun cu semnul întrebării. Vedem condiția în momentul în care ajungem la ea. Bun. Și atunci, hai să vedem. O să facem un for care o să fie un index. Adică o să aibă un index care începe de la 0. Index merge. Hai să vedem acum să ne gândim până unde merge. Păi o să meargă până la să vedem, să fie mai mic decât array element pe 2. Adică și o să atunci să vedem. 7 împărțit la 2 o să fie 3. Ok? Deci trebuie să fie mai mic sau egal. 7 plus 1, deci să meargă până la 4, deci să meargă până la elementul următor. O să vedeți ce interesant o să fie când schimbăm numărul de elemente. Array element number, la fiecare bază să crească 1. Ok? Și atunci afișăm print. Să vedem ce avem dacă afișăm chestia asta. Deci o să afișăm numbers array de index, după care afișăm și să punem aici și un spațiu. Așa, deci cu un plus și un string care e un spațiu. Bun. Și o să fie un numbers array de index de array element number minus
Și acum să vedem. 1. Adică să pornească de la 6. Dar vedeți, o să trească să fie în prima fază n-1. Deci când indexul e 0, o să scădem și indexul aici. Când indexul e 0, o să avem 6. Când indexul e 1, o să avem 5 și așa mai departe. Ok? Bun, hai să vedem ce este aici. Așteptăm un pic până se... Așa, bineînțeles avem un reindex out of bounds și vedem unde aici. De ce? Avem un reindex out of bounds. Păi hai să vedem. Punem un breakpoint. Rulăm. Bun, să vedem aici. Re-element numbers e 7. Minus 1 ar însemna 6. Bun, hai să vedem ce înseamnă numbers array de array element number minus 1 minus index. Ok? În condițiile astea sunt 5. Deci prima dată mergem. O să iau și operația asta și o să pun aici. Deci pe poziția 6 am 5. Ok? După care pe poziția 7 de ce array number minus 1 minus index ne dă 7. Hai să vedem. Array elements number ne dă 8. Și acum e problemă, poftim. Dacă noi le-am declarat 7, deci ajunge 8. Pentru că intenționat am făcut aici o mică greșeală. După cum vedeți, nu cresc indexul, ci cresc mărimea array-ului. Da? Bun. Deci aici trebuie să fie pasul de index să crească un pic mai mare. Un pic mai mult. Ok? Bun. Și acum să vedem. Bun. Mai punem o dată. Bun. Deci avem. Așa. 5, 5, 4, 6. Ok. După cum vedem le pune 1, după care 2, după care spațiu, după care 2 și tot așa, din cauza că aici nu am pus un spațiu. Deci după unul dintre numerele astea nu punem spațiu. Bun. Ok, am pus spațiu, hai să vedem. Bun, deci avem 5, 5, e bine. 4, 6, e bine. 5, 7, e bine. Dar după cum vedem, nu se prea oprește. Și acum, întrebarea e de ce nu se oprește. Păi, hai să mergem treptat și să vedem cum variază indexul ăsta. Bun, deci în prima fază, indexul o să fie 0. Array element number o să fie 7. Da? Am mers, indexul 1 e ok. Indexul 2 e ok. Indexul 3 e ok. Indexul 4 ar trebui să fie ultimul element, ceea ce e ok. Și să vedem. Array element number pe 2 înseamnă 3 plus 1, 4. Ok. Vedem aici că dacă e 4, indexul nostru mai crește o dată până la 5. Deci, pare că ăsta nu e bine. Deci o să fie mai mic, nu mai mic egal. Hai să vedem ce rezultat obținem așa. 5, 5 e ok. 4, 6 e ok. 5, 7 e ok. 2, dar avem încă un 2. Bun. Și aici vedem de ce mai avem un 2. Pentru că afișează și n-4, la fel cum ziceam. Și atunci, ca să nu-l afișeze, avem aici o condiție. If index o să fie egal cu array elements number pe 2 plus 1. Așa. Dacă nu e egal, adică dacă e egal, atunci îl afișează, dar dacă punem un not egal aici, așa se pune not egal, atunci n-ar trebui să mai afișeze. Bun.
Să închidem asta. Ok. Mergem o dată. Bun. Ce se întâmplă? Păi, ne-am gândit prima dată că s-ar putea să nu fie, s-ar putea așa să fie bine, se pare că nu funcționează chiar așa. Să vedem. Bun, aici e indexul. Aici este asta. Care să fie 4. Bun, să vedem. Când indexul e 4, să vedem ce se întâmplă cu condiția asta. Am dat din greșeală mai multe. Deci 1, 2, 3. Bun. Și am ajuns pe poziția 4 și n-am mai intrat acolo. Bun. Și atunci ne gândim că avem o problemă. Și acum, de ce avem problema? Pentru că niciodată nu o să ajungă indexul nostru să fie acolo. Dacă ștergem asta, o să vedem ce se întâmplă. Bun, în prima fază indexul 0, 1, 2, 3. Bun. Să vedem ce s-a întâmplat. Nimic. Și acum, în faza asta, deja avem o mică problemă cu problema. De fapt, avem o mică problemă cu IDE-ul, pentru că mi-a rămas agățat puțin în vechiul. În momentul în care rulez mai multe programe așa unul după altul, o să vedeți aici, când mergeți în debug, că, mai ales dacă porniți odată debuggerul, există tab-ul ăsta și aici sus, în debug, rămân mai multe tab-uri. Da? Și acolo ce se afișează e ultimul tab. Și atunci de-aia e bine să le dăm close la toate. Okay? Dar în principiu acum dacă rulăm programul, merge. Ok. Bun, hai să vedem ce se întâmplă dacă ștergem aici un element și îl facem să fie 6. Ok. Deci ce ar trebui să afișăm? Ar trebui să afișăm așa. 0, n-1, 1, n-2, 3, n-3. Deci o să avem 0, 1, 2, 3. Ok? Hai să vedem ce se întâmplă acum. Am obținut 5, 6, 5, 6, 4, 7, 5, 2. Și avem o mică problemă pentru că se mai afișează odată 2-ul. Nu ar trebui să se mai afișeze încă o dată 2-ul, pentru că avem aici la 5, 2 e ultima pereche. Deci dacă mă duc la 2, nu prea e ok. Când numărul de elemente din array era impar, trebuia să mergem până la să cuprindem și ultimul element și atunci problema noastră a mers. Bun, ce se întâmplă acum, însă, în momentul în care avem elemente pare? Păi, hai să vedem ce s-ar întâmpla cu indexul. Deci, în prima fază, trebuie să mergem până aici și cam atât. Adică 0, n-1, 1, n-2, 3, n-3 și problema noastră trebuie să se oprească. Hai să vedem ce se întâmplă totuși cu indexul în condițiile astea. Bun, deci indexul este 0 în prima fază, apoi array, așa, 4, da? Array element number pe 2 plus 1 e 4, adică indexul nostru se ducă până pe poziția 4. 0, 1, 2, tot până pe poziția 3, da? Ok? Indexul o să fie 2, indexul o să fie 3 și s-a terminat. Ok? Bun, dar în momentul în care a ajuns pe 3, după cum vedeți, avem bucata de pe 0, bucata de pe 1, bucata de pe 2 și bucata de pe 3. Bun. Acum, problema e de ce ne afișează și chestia aia. Și o să vedem. Deci nu trebuie acum să facem un compas în plus. Bineînțeles, aici se întâmplă ceva și în cazul în care avem probleme de genul, o să trebuiască să gândim problema în debug mode. Ok? E o problemă finuță, o să vă arăt acum ce înseamnă să gândim problema în debug mode. O să vedem
la fiecare pas, o să folosim structura de watches pentru a verifica toate chestiile de care avem nevoie. Deci, în primul rând, o să avem nevoie să verificăm indexul. În al doilea rând, o să avem de verificat array elements number pe 2 și array elements number pe 3. Pe 2 plus 1. 2 plus 1. Ok. Bun. Și acum să vedem. Index 0 trebuie să-l afișăm. Trebuie. Index 1 trebuie să-l afișăm. Trebuie. Index 2. Asta înseamnă elementele de pe poziția așa, adică fiind 5-ul ăsta de aici. Ok. După care o să facem și o să afișăm și elementele de pe poziția asta. Adică afișăm 5, după care afișăm 2. Și asta ar trebui să fie ultimul pas. Bun. Indexul nostru este 2. Array elements number plus 1 este 4. Asta ar trebui să fie totuși 3. Deci dacă aici am scoate plus 1, să vedem ce se întâmplă. În principiu merge bine. Da? Bun. Dar dacă scoatem aici 1 ăsta, trecăm problema cealaltă. Și atunci, ce e diferit între chestiile astea? Păi, hai să ne luăm încă o variabilă la care se zice maximum range și inițial așa. Bun. Iar dacă array elements number împărțind-o la 2 obținem restul 0, așa verificăm restul. Da? Deci este un procent. Deci dacă e 0, adică dacă numărul nostru este par, numărul de elemente este par, așa, pentru secțiunea de număr de elemente par. Ok, nu o să mă scriu în comentarii acolo că se înțelege de aici. Iar dacă nu este par, înseamnă că este impar. Bun. Maximum range o să fie, dacă este par, ăsta. Ok. Iar dacă este impar, trebuie să fie ăsta. Ok. Maximum range. Ok. Și atunci aici mergem până la maximum range. De ce am făcut asta? Pentru că atunci când numărul de elemente este par, o să trebuiască să mergem până la elements pe 2 și atunci o să afișăm elementele din mijloc. Dacă este impar, atunci mai trebuie să facem un pas și să verificăm dacă trebuie sau nu să-l afișăm și pe ăla, ținând cont că avem un număr impar în mijloc, o să fie o poziție liberă. Bun. Și atunci, să vedem cum merge problema acum. Merge bine. Dacă punem înapoi aici 7, sau hai să punem 5 și să ștergem ultimul element. Bun. Să vedem dacă merge acum cu 5. Deci asta 5 cu 7, 4 cu 2 și 5. Bun. Și uite așa am văzut cum facem o implementare folosind debugger-ul. În primă fază ca să ne acoperim toate case-urile. Bun. Dar hai să vedem ce se întâmplă dacă dăm un array gol cu 0 număr de elemente. În principiu nu o să se afișeze nimic. Dar ar fi bine ca dacă avem 0 număr de elemente, atunci să afișăm un mesaj de eroare și să nu lăsăm să continue. If array elements number e egal cu 0, atunci o să afișăm un mesaj de eroare. Ok. Ok. Bun. Ok. Deci dacă nu avem niciun element, atunci o să scriem că nu avem niciun element. Dacă avem un element, atunci verificăm dacă e mai mic decât 1000
Și dacă e mai mic decât 1000, implementăm restul. Ok, bun. Hai trecem la următoarea problemă. O să ne creăm aici o altă clasă la care să zicem exercise 2. Bun. O să scriem celebrul punct de intrare. Ok. O să ne facem o nouă configurație pentru ea, care să zicem exercise 2. Ok. Bun. Ok. Și acum, următoarea problemă, o să luăm și o să o copiem. De aici o să șterg că nu are sens. Bun. Ok. Să punem într-un bloc de comentarii și să vedem. Se citește un vector sau un array cu n elemente numere întregi, n fiind cel mult egal cu 1000, exact ca și problema anterioară. Calculați și afișați câte dintre elementele vectorului sunt egale cu diferența dintre cel mai mare și cel mai mic element al vectorului. Ok, deci aici avem două probleme într-una. Hai să vedem, începem. Deci avem un array element number. O să fie, să zicem, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, o să folosim exemplu. Ok? Bun, după care avem un array. Ok. Ok, deci noi declarăm și inițializăm array-ul nostru. Bun, o să zicem numbers array. Ok, la care să ia, o să punem valori de 5, 4, 5, 2, 7, 6, 5. Ok. Bun. Și acum trebuie să verificăm dacă array element number e 0. Atunci o să afișăm un mesaj de eroare cu 9 elemente, la fel cum am făcut înainte. Ok. Dacă nu, o să vedem, o să verificăm dacă e mai mic decât sau egal cu 1000. Și dacă nu, atunci o să afișăm un mesaj de eroare. Și o să zicem invalid number. Ok. Bun. Și aici trebuie să vedem așa. Calculați și afișați câte dintre elementele vectorului sunt egale cu diferența dintre cel mai mare și cel mai mic element al vectorului. Bun, deci o să trebuiască să vedem care este cel mai mic. În prima fază, minimum value o să fie number array de 0, adică o să considerăm primul element ca fiind cel mai mic și în același timp o să considerăm și maximum value tot number array de 0. Deci presupunem la început că primul element e cel mai mic, cel mai mare, în condițiile în care nu avem încă nicio valoare, nu știm dacă sunt numere negative sau pozitive, nu scriem nicăieri. Bun, hai să vedem acum ce facem, parcurgem șirul. Indexul parcurgem de la 0, mergem până la array element number și index plus, bun, deci fiecare poate să crește cu 1. Ok? Și atunci, trebuie să verificăm, așa, o să vedeți acum cum se calculează minimum și maximum, ăsta e scopul inițial al problemei. Deci minimum value, dacă numbers array de index este mai mic decât minimum, înseamnă că am descoperit un număr mai mic decât minimul nostru, deci atunci minimum o să ia valoarea lui numbers array de index. Am descoperit un nou minimum, da? Și atunci îl salvăm. La fel o să facem și cu maximum. Dacă așa e mai mare decât minimum value, atunci maximum value o să ia valoarea lui numbers
array de index. Și aici deja avem o mică problemă. Dacă e mai mare decât maximum value. Ok. Bun. Uite așa avem. Hai să le și afișăm. O să le afișăm pe amândouă în aceeași linie. Minimum. Așa. La care o să adăugăm un minimum value. După care adăugăm compunem un alt string. La care să dăm maximum. O să spunem maximum și o să afișăm maximum value. Bun. Value. Ok. Hai să vedem cum funcționează treaba asta. Ok, deci minimum 2, maximum 7. Așa? Asta e ok. Minimum într-adevăr 2, maximum într-adevăr 7. Bun. Deci merge. Și atunci, calculați și afișați câte dintre elementele vectorului sunt egale cu diferența dintre cel mai mic și cel mai mare. Păi atunci, o să calculăm aici. O să parcurgem încă o dată array-ul nostru. Să meargă de la 0, indexul să meargă mai așa, index plus plus. Ok. Și acum, trebuie să calculăm. Să-mi iau aici o valoare, la care să zic count, care inițial o să fie 0. Count the number of elements. Ok, the request. Ok. Bun. Și atunci, de fiecare dată când găsim un număr care respectă condiția noastră, o să incrementăm count-ul. Ok? Deci, calculați și afișați câte dintre elementele array-ului sunt egale cu diferența dintre cel mai mic și cel mai mare. Și atunci o să avem, dacă numbers array de index este egal cu diferența dintre maximum și minimum value, atunci o să incrementăm count-ul, iar la sfârșit o să afișăm aici un system.out.println. Ok. The count is și o să afișăm count. Bun. The count is 3. Bun. Se va afișa 3, valoarea 3. De ce? Pentru că 5-ul, care este diferența între 7 și 2, apare de 3 ori. Apare pe poziția 0, apare pe poziția 2, apare pe ultima poziție. Ok? Ok, vă mulțumesc tuturor pentru atenție. Asta a fost cele două probleme pe care am promis să le prezint. Următoarea problemă este relativ simplă, o să ștergem doar elementele, iar următoarea o să fie ceva cu interschimbări. Am făcut o problemă de asemănătoare la workshop-ul când l-am făcut și ne-am întâlnit. Ok? Bun, vă mulțumesc pentru atenție și să aveți o zi bună!